Fraților, și bine ați în un episod. Astăzi ne jucăm Free Fire. Da. Mam. Așa mi că Dorian Popa. Și ăsta așa. Facecam. Să-i dăm puțină muzică. Așa sunt să vă arăt caracterele mele maxim. Da, nu vreau să fac. Change. La valut, dacă îi dăm. Asta sunt. Noastre. Asta aici. Asta aici. Asta aici. O să dăm 2 meciuri. Da, și eu v-am spart timpalele. Și ăștia. Da, și asta. Uite așa. Putem să vedem. Free Fire. Am dat multe iteme. Cum știți episodul cu Brawl Stars care mi-a picat Sprout. Acum 3 zile în urmă mi-a picat Jackie. Adică o super rară. Și acum mi-a picat Sprout. O ultra, adică pară mitică. Și na, cream că ești. Mamă, cream gata. Puteați să-mi dai gadget sau star power. Și nu avea nimic. Mitică. Na. Încă e legendară, direct. Bam. Un prieten care nu mă crezea pe 6. Că vorbeam cu Alex. După cum vedeți. Numele în episodul ăla. Dăm 2 meciuri de PUBG. Contează dacă le pierdem sau le câștigăm, tot dăm 2 meciuri. Cam așa. Comand post acolo. Eu la comand. Așa. La comand post aici. Aș merge să merg la refinei. Merg
Acolo vreau să merg la Refinitiv. Sau Netcă. Vedeți? Deci și mașini. Sper să găsim mașini și de-astea. E Fortnite 2.0, da, înțelegi. Evident, nu o să se compare niciodată cu Fortnite. Jocul ăsta. Dar, na, un joc, să zic. What? What? Nu mi-a părea cum le iau. Strap de am de strap. Le trage. Ce de le trage? Scar! Holy moly, guacamole. Băi! Nu le trage. Au, bă, băga mi-aș. Dăm 3 meciuri. Stai, că nu. Băga mi-aș. Într-un joc de gameplay. Da, frăților, haideți. Așa, hai. Ia, Alexander Ruji. Aha, 207, 130. Și eu am 7, am zis. Eu sunt pe tablou, Alexander Ruji. Este am zis, m-am pus și eu. Fix unde nu trebuie. M-am fix într-un joc PUBG. Când te pui pe burtă, acolo te pune crouch. Am mult patru și m-am obișnuit așa, înțelege. Mergem. Hai că acum trece bine. Eu nu joc cu puncte și da. Ce condiția avion, mă sunt. Să nu faci nimic. O să-i servi și acolo kilometraj. Cam PUBG, jocul PUBG. Hai deodată. O să vă arăt. Știi chiar un bug cum poți să te pui undeva. Da, este enervant pentru player. Ce pui acolo? Înțelegeți? Da, mi-am luat și obiectivurile. O să mai am un loc în inventar. AK. Nu trebuie să încerc. Ce nu înțeleg? Uite, asta nu trebuie. Hai, gata, am revenit. Mi se mișca puțin la.
Mergem. Și mai multe. I-am dat rolul 1. Eu stăteam pe turnul ăla mare sus și el stătea aici jos și eu trăgeam în el cu sniperul și el nu știa de unde. Câte amintiri. Bă, ăștia să le... Bă, dar cum? Da, o să postăm videoclipul ăsta și după aia o să postăm pe celălalt. Da, am înțeles.